salutare și bine ați venit pe canal. Bă, tată, știți de ce direcția de arme și muniții, de ASP-ul, da, consideră că și polițiștii și militarii trebuie să facă acel curs de pentru obținerea permisului de armă? Ei bine, un prieten de-ai mei a trimis o petiție către DASP în care i-a întrebat fix lucrul ăsta. Răspunsul, bă, m-a uimit. Deci n-am putut să cred că cineva poate să dea un asemenea răspuns. Și-l vedeți și voi și vă dau citire. Vă comunicăm faptul că necesitatea absolvirii unui curs de instruire teoretică și practică, chiar și de către cadre militare, poliții, nu știu ce, derivă din mai multe considerente după cum urmează. Câteva din aceste considerente. Simpla calitate de militar sau polițist activ sau în rezervă nu implică și cunoașterea legislației incidente regimului armelor și munițiilor destinate uzului civil. Coaie, cum poate să te ducă mintea, dacă ai, să concepi asemenea, să spui asemenea căcat? Cum? Ăsta, dacă urmărești, ăsta care ai gândit răspunsul, care ai formulat răspunsul. Adică, cu alte cuvinte, simplu fapt că ești polițist activ la arme și muniții, unde oricum aplici legislația pentru arme civile, nu înseamnă că tu cunoști legislația pentru arme civile. Și stați un pic, nu vă grăbiți să spuneți, da mă, da, ai dat exemplu, ai demonstrat că i-ați proști mulți dintre ei. Nu, da, e adevărat, dar stați un pic. Înțelesul acestei fraze este vast. Deci, ne imaginăm, ideea ISP-ul practic își numește proprii subordonați proști făcuți grămadă. Da? Pentru că, repet, ei spun așa, simpla calitate de militar sau polițist activ. Deci simpla calitate de polițist activ nu înseamnă că tu cunoști prevederile legislației în vigoare, privind armele și munițiile civile, de uz civil. Deci simplu fapt că tu lucrezi la arme și muniții de 10, 15, 20, 25 de ani, da? Ai experiență cât China și cunoști legea armelor și o aplici foarte, foarte bine, o știi ca pe tatăl nostru și normele de aplicare și tot. Mergi în controle să vezi dacă oamenii care sunt posesori de arme și munții civile respectă condițiile de păstrare și porci și nu știu ce. Da? Și tu știi foarte bine lucrurile astea pentru că prin prisma serviciului ești obligat să le cunoști și să le și aplici. Vine de ASP-ul și spune și ceva. Simplu fapt că ești gabor activ la arme și muniții, mă piși pe experiența ta de 20-25 de ani. Simplu fapt că lucrezi acolo nu înseamnă că tu cunoști legislația asta, mă, băiatul. Dar cine o cunoaște, mă? Voi? Voi o cunoașteți? O cunoașteți. Da, pe Cardan o cunoașteți. Sună de ASP-ul. Glumesc. Da? Alt considerent. Absolvirea acestui curs previne apariția unor incidente ce se pot fi cu ocazia manipulării armelor în diferite situații. În acest sens, trebuie amintit faptul că respectivul curs privește atât latura practică, cât și pe cea teoretică. Astfel, prin parcurgerea cursului, titularul dreptului de deținere a unei arme va fi în cunoștință de cauză atât cu privire la condițiile de port și transport ale armelor, cât și cu privire la consecințele efectuării uzului de arme. Păi bun, și cine verifică felul în care posesorul armei păstrează armele sau le transportă? Pentru că voi mai devreme ați spus că simpla calitate de polițist activ nu înseamnă că și cunoști legea armelor și aceste prevederi. Cu alte cuvinte, simplu fapt că lucrezi la, ești polițist activ la arme și muniții nu înseamnă că tu cunoști aceste prevederi. Păi dacă ăla de la arme și muniții, voi îl prezumați prost, îl prezumați necunoscător al acestor prevederi. Coaie, cine mă controlează pe mine, da? Eu plec de acasă, mă duc la poligon, la poligonul X din țară. Și mi-au cu mine armele și muniția. Cine în cazul ăsta, dacă ăștia sunt proști, da? Ai voștri sunt proști, cine mă controlează pe mine? Cine știe ce să controleze la mine? Voi? Nu, că și voi sunteți proști, da? Ați dat dovadă, adică, și voi sunteți cadre active, da? Polițiști activi la direcția armei și muniții. După logica voastră, doar polițiștii și militarii care au făcut cursul de instruire teoretică și practică cunosc prevederile legii.
Deci faptul că tu studiezi la muncă sau acasă, faptul că ești testat periodic, faptul că faci cursuri la muncă pe legea armelor și instructaje și pregătire profesională la muncă pe legea armelor, pe normele de aplicare, este egal cu zero. N-ai făcut cursul ăla în privat, te piși, te caci pe ea de pregătire. Nu știi nimic. Pleacă greu. Să nu te văd. Cam asta înseamnă, da? Deci, auzi ce interesant. Absolvirea acestui curs previne apariția unor incidente ce se pot evita cu ocazia manipulării armelor în diferite situații. Să mor tu! Bă, deștepților! Voi știți, mă, măcar tu ăsta care ai făcut răspunsul, care ai formulat răspunsul. Tu știi ce se predă la un curs de instruire teoretică și practică pentru obținerea permisului de armă? Nu știu, poate ai cursul, poate nu-l ai. Poate ești posesor, dar având în vedere că lucrezi la direcție, mă îndoiesc că ești posesor de armă, având în vedere căcatul pe care l-ai scris, căcatele pe care le-ai scris aici. Dar zic așa, tu știi ce se predă la un curs. Tu știi cantitatea de materie sau cantitatea e o ei din lege, calitatea informației transmisă la aceste cursuri. Voi știți că sunt societăți în țară la care cursanții vin și se plictisesc pentru că profesorul, în ghilimele, nu le predă nimic? Știți lucrurile astea? Poate că știți, poate că nu. N-am de unde să știu. Dacă nu știți, uite, aflați acum de la mine. Ca un pont. Nu e o afirmație, nu este o informație 100% sigură. Nici nu trebuie să o considerați așa. Dar voi aveți idee ce se predă la un curs. Eu predau o parte din materie la cursurile pentru obținerea permisului de armă. Da, aici la Brăila. La SC Cinergi SRL Brăila. Da, sunt angajat acolo, part-time. Și eu predau o parte din informații. Voi aveți idee, bă, deștepților, ca să nu spun alt cuvânt, ce predau eu acolo? Și o să spuneți, domnule, că trebuie să fie o tematică, o nu știu ce, aprobată, trimisă la poliție. Da. Te ștești la cur cu tematica aia, mă. Da? Te ștești la cur. Aia e hârtie igienică. Calitatea informației predată la un curs constă în principal în experiența celui care predă. Simplu fapt de a citi de pe o foaie de hârtie ce spune legea poate să facă și un copil de 10 ani. Da? Și oricine. Dar în momentul în care ăla care îți predă sau îți explică legea este un jurist sau un absolvent de studii juridice care activează în domeniul armelor, indiferent cum, care este mai mult decât atât posesor de armă de foc sau arme de foc, participă activ, desfășoară activități constant de tragere, de mers la poligon, abia ăla, bă, băiatule, poate să predea sau să transmită o informație de calitate la un curs. Da? Nu că ai lucrat sau ăla care predă a fost milițian și a lucrat la arme și muniții și acum are societate de curs la care face curs. Nu spun că nu există astfel de persoane foarte bine pregătite, jos pălăria, sunt sigur că există. Dar voi, să nu uităm de unde am plecat, voi numiți pe toți proști. Da? De ce? Că atât v-a dus pe voi mintea sau pe ăla care a scris răspuns, atât l-a dus pe el mintea, atât a putut. Simpla calitate de polițist activ nu implică și cunoașterea legislației incidente regimului armei și muniților destinate uzului civil. Deci faptul că un polițist de la arme și muniții care cunoaște legea armelor și muniților destinate uzului civil știe ce să verifice la mine când vine acasă, știe ce să verifice la mine când mă găsește pe stradă, da? Și știe ce măsuri să ia în cazul în care am încălcat legea, pentru voi nu înseamnă că știe legea. Bravo, Direcția Armei și Muniții! Sper că sunteți mândri și foarte bucuroși de băiatul ăsta care lucrează la voi sau fata asta care a dat răspuns. Băiat, fată, nu știu ce-o fi. Da? Egalitatea între sexe, să nu există discriminare. După aia, absolvirea acestui curs previne apariția unor incidente ce se pot evita cu ocazia manipulării armelor în diferite situații. Bă!
Nu știu câte cursuri, câte societăți care organizează cursuri de asta pentru obținerea permisului de armă în țară există, care știu ce să-i, cum să explice cursantului, mă. Eu știu. De ce știu? Aba, o să spuneți că îmi fac reclamă. Da, îmi fac și reclamă. De ce nu? Mă găsesc de orice. Dar, coaie, eu sunt posesor de armă letală cu destinație apărare bază. Merg la poligoane, fac trageri constant, am arme pe timp sportiv și citesc, sunt jurist. Și eu cunosc prevederile legale. Le trec prin filtrul gândirii, prin filtrul minții. Discut spețe pe legea armelor. Cu mulți, cu polițiști, cu civili, cu alți juriști, cu avocați, cu procurori. Un singur judecător am avut. Da? Și gândim, cum spune la noi în ortodoxie, parcă înțelepciunea stă într-un mult sfat. Este? Bun. Revenind eu la mine la curs, eu știu ce să-i predau omului și ce să-i explic. Nu înseamnă că toți știu, bă, băiatule, bă. Nu înseamnă că dacă unul face curs de obținerea permisului de armă în București, unde se dă ora exact de la voi acolo, de ce vă întrebi? Da? Nu înseamnă că dacă cineva face cursul de obținerea permisului de armă la voi în București, pe capitală, dacă vă înțelegi, o să știe cum să manipuleze armele în diferite situații. Voi care ați făcut cursul de cursul ăsta pentru permis de armă, eu bag mâna în foc că habar n-aveți, cu excepția celor care se joacă cu arma suficient de mult. Dar mulți dintre voi bag mâna în foc că habar n-aveți cum să manipulați o armă. Corect. Și dacă o manipulați în anumite moduri, o să vă căcați pe voi de frică. Aoleu, că am încălcat, că nu știu ce. Dau scris, dacă vreți, lucrul ăsta. Că am văzut prostii de genul ăsta. În acest sens, trebuie amintit faptul că respectivul curs privește atât latura practică, cât și pe cea teoretică. De acord, așa scrie normele de aplicare. Astfel, prin parcurgerea cursului, titularul dreptului de deținere a unei arme va fi în cunoștință de cauză, atât cu privire la condițiile de port și transport ale armelor, cât și cu privire la consecințele efectuării uzului de armă. Wow! Sincer, nu cred. Asta e teoria. În practică, nu cred că e chiar așa cum spuneți voi. Și alt considerent, într-adevăr, odată cu intrarea așa, cu intrarea în vigoare a noilor norme, HG11 pe 2018, da? Nicio categorie de personal nu mai este acceptată de la absolvirea cursului de instruire teoretică și practică în domeniul armelor și amuniției, tocmai pentru a nu crea discriminări între deținătorii de arme destinate uzului civil, atât letale cât și neletale expuse autorizării. Bă, băiți, în cazul în care nu știți, zic și eu, poate nu știți, că poate e cineva, că Adinaure a spus că dacă ești cadru, ești polițist activ, nu înseamnă că știi prevederile legii armelor. Da? Deci, mergând pe afirmația voastră, pe acest considerent, hai să dați-mi voie să vă aduc eu la cunoștință următoarele considerente. Există o lege pe care voi lucrați, se numește 295/2004, actualizată 2023 și an de an, da? Adică legea armelor. Că a spus că sunt unii polițiști activi care, nu, dacă sunt activi, nu înseamnă că ei știu legea. Da? Deci vă spun eu. Da? Legea asta are niște norme de aplicare, HG11/2008. Văd că ați scris aici, dar nu cred că toți de la voi care sunt cadre active și cunosc legea. Că voi ați spus că dacă ești cadru activ, nu înseamnă că și cunoști legea. Bun. E. Aceste două acte normative creează discriminări, în special legea. Deci discriminările între cetățeni, între categoriile de posesori de arme, deja există. Pentru că decât unii au voie la apărare pază letală, decât unii au voie plătiți sportiv, decât unii au voie pe vânătoare. Mi-a plăcea decât să mă înțelegeți. Da? Deci legea asta deja face discriminări, creează discriminări între categoriile de posesori de arme. Așa că asta e praful în ochi, ce obțin pentru mine. Da? Dar revenind. Acum, hai să vă cert un pic. Bă! Prin această afirmație pe care ați făcut-o, simpla calitate de militar sau polițist activ nu implică și cunoașterea legislației incidente regimului armelor și munițiilor destinate uzului civil. Prin această afirmație ați jignit întregul personal MAI, care are în atribuții inclusiv cunoașterea, aplicarea
prevederilor legii armelor 295/2004 și, bine, normele de aplicare sunt constatarea și sancționarea neregulilor la normele de aplicare este dată, sunt date în exclusivitate Poliției Române, da? Spre competență exclusivă Poliției Române. Dar legea este de constatarea neregulilor din lege, este atributul atât al Poliției Române, cât și al Poliției de Frontieră Române, cât și al Jandarmeriei Române. Nu știu, pompieri. Dar, prin această afirmație, deșteptul sau deșteapta care a formulat acest răspuns a jignit toți colegii lui sau ei din MAI. Da? Deci, practic, hai să vă dau un exemplu. Poliția Română, aveți impresia că emite avizul, când vrei, tu ești un cetățean străin ca autospeță. Ești un cetățean străin care ai primit o invitație la vânătoare în România sau la un concurs de tir în România, da? Și vii cu arma personală, vii din America, de exemplu. Cine credeți că este competent? Ce instituție credeți că e competent în această situație să elibereze avizul de intrare în țară a armelor? Poliția de Frontieră, IGPF-ul. IGPF-ul emite avizul de intrare în România cu armele și muniția aferentă lor. Da? Bun. Poliția Română? Nu, n-are treabă. Dar are treabă dacă ăla vrea să vândă armele ulterior, sosire în România, etc. Da? E bine, IGPF-ul, Poliția de Frontieră Română, ca să poată emite avizul de introducere în țara armelor, trebuie să cunoască prevederile legii 295 și ale normelor de aplicare. Credeți că din 2004 și din 2018 până în prezent n-au fost emise avize de introducere în țara armelor de către IGPF? Eu zic că da. Oare cum au fost eliberate ale? Păi pe baza și respectând prevederile legii. Cum a fost posibil așa ceva? Pentru că ăia de la IGPF cunosc legea. Da? Și o aplică în mod corespunzător. Nu cum spuneți voi că deși sunt cadre active, nu înseamnă că ei cunosc prevederile legii. Da? Deci i-ați jignit. Jandarmii au competență pe 295 să constate și să aplice măsuri. Da? Să aplice sancțiuni, să constate infracțiunea regimul, unele infracțiuni la regimul armelor. Ei bine, de unde știu jandarmii cum să aplice? Logic. Citind, studiind legea. Adică și Jandarmeria Română știe, cunoaște prevederile legii armelor. Faptul că sunt militar activ, spuneți voi, nu înseamnă că știu că au cunoștință despre prevederile legale. Ceea ce este fals. Așa că, stimați polițiști de la DASP, tocmai v-ați jignit colegii de minister. Sper că sunteți mândri și sper ca pe viitor să nu încetați, să nu vă schimbați niciodată. Rămâneți în continuare atât de bine pregătiți și ca o paranteză, prin absurd acum, de ne imaginăm, considerați că, nu știu, sunt imbecil, am fumat, m-am drogat, considerați orice altceva. Dar eu, mie mi-ar plăcea să fiu șeful de ASP ca să dau foarte multă lume afară de acolo. Nu afară de minister, că acolo sunt alte condiții. Afară de la DASP. Da? Pe bază unor criterii de competență profesională. Teste de verificare a cunoștințelor. Da? Și eu personal aș selecta oamenii care să asiste la, să fie supraveghetori la testări, la teste. Simplu. Nu pe care mi-ar da alții. Nu, eu i-aș alege, inclusiv din teritoriu. Dar concluzia este următoarea. Stimați polițiști de la serviciile și birourile arme și muniții din țară, colegii, șefii voștri de la București, vă consideră niște proști. Pentru că, spun ei, repet, simpla calitate de polițist activ nu implică și cunoașterea legislației. Așa că, na, proștilor, de ce sunteți proști? Uite, ăștia de la direcție. Bine, s-au numit proști, s-au jignit singuri. Dar asta se întâmplă în momentul în care se duce pe penis Poliția Română. Ai astfel de indivizi care formulează astfel de răspunsuri la petiții, ai indivizi care, pentru care înțelegerea și aplicarea principiilor de interpretare a legii
conform legii 24/2000, sunt facultative, sunt mai multe ghiduri, așa, dar până la urmă tot, cum spune el, că el e pe funcție, da? Este așa cum spune el. Deci asta se întâmplă când dispare calitatea actului de formare profesională. Dispare profesionalismul, cu alte cuvinte, dintr-o instituție, din oricare. Dar, na, avem de-a face cu o părticică din Poliția Română. Felicitări, Poliția Română, felicitări, Direcția Arme și Muniții. Sunteți grozavi. Nu vă schimbați, pentru că, sincer, pentru mine, mie îmi creați materiale, subiecte pentru materiale video viitoare. Din partea mea, tot respectul, sunteți cei mai tari. Continuați așa. Să nu care cumva să puneți mâna pe carte să citiți, pe lege să citiți. Nu! Voi le știți pe toate, pentru că voi sunteți Direcția Arme și Muniții. Cum ziceți voi, așa este. Da? Deci nu vă schimbați. Nu citiți, cititul prostește. Mergeți după ureche, luați-vă după instinct, dimineața dacă aveți erecție sau nu. Da? Considerați și interpretați legea în funcție de erecție, intensitate, culoare, gust, miros, în funcție de fiecare, da? Și dați înainte. Este foarte bine, răspunsul vostru este imbatabil, este extraordinar de bun. Voi sunteți deștepți, ăștia din teritoriu sunt proști făcuți grămadă. Nu, voi aveți dreptate. Da. Ce să vă zic? Plecați-mă de acolo, dați-vă demisia că sunteți praf. Din punctul meu de vedere, sunteți praf. Lăsați pe alții competenți să vă ia loc. Voi, nu știu, duceți-vă, băgați-vă, ascundeți-vă printr-un birou pe undeva, nu mai luați contact cu publicul. Pentru că riscați să dați mai departe. Apropo, v-ați vaccinat anti-COVID, că na, e posibil să fie asta o cauza vaccinării. Bun. Eu am fost Brad Heather și vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Și mulțumesc și prietenului meu pentru materialul ăsta, pentru că mi-a pus la dispoziție răspunsul. Vedeți și voi, asta în cazul în care mai exista vreo urmă de îndoială și sau cineva care să consideră că mă iau de... sau că am ceva personal cu Direcția Arme și Muniții. Chestia personală a existat, există în continuare, dar... Iată că în continuare există dovezi care demonstrează nivelul DASP-ului de performanță și de profesionalism. Băieți, încă o dată spun, sunteți nemai întâlnit, irefutabil de detalii, de buni. Dați-i înainte. Ciao!